Bună seara și bine ați venit la ultimul webinar ONG Online din seria celor trei dedicate domeniului serviciilor sociale. Eu sunt Ana Stamatescu, coordonatorul programului Școala Digitală pentru ONG-uri, program creat de Asociația TechSoup și voi modera acest webinar. În webinarul din 30 mai am discutat detaliat despre organizațiile care învață și despre abilități în inovarea socială. Astăzi continuăm cu ultimul webinar din seria celor trei dedicate organizațiilor non-profit din România care desfășoară sau vor să desfășoare activități în domeniul social. Seria aceasta se datorează prietenilor noștri de la Organizația Umanitară Concordia, unul dintre cei mai mari furnizori de servicii sociale din România. Concordia aduce în aceste webinarii gratuite expertiza lor extrem de îndelungată de furnizor de training specializat pentru managerii de servicii sociale, coagulate în Concordia Academia. Înainte să începem, precizările noastre de natură tehnică. Acest webinar este înregistrat. Pentru cei care nu ați mai participat la un webinar, un webinar este o prezentare online în care puteți adresa întrebări pe parcurs sau după în secțiunea de chat. Orice întrebări veți avea pentru trainer, le putem citi și adresa la finalul prezentării sau în timpul prezentării pentru ca ele să rămână înregistrate. Microfoanele voastre sunt oprite pentru a nu crea zgomote pentru înregistrare. Trainerul webinarului de astăzi este Mirela Lavric. Mirela are o experiență de mai mult de 20 de ani în domeniul serviciilor sociale și a lucrat atât cu organizații internaționale, cât și naționale, publice și private. Mai multe despre ea și experiența ei o să vă povestească chiar ea în câteva momente. Mirela, când vrei, poți începe. Da, bună, bună Ana, mulțumesc pentru introducere, sper că mă auzi. Foarte bine, te aud. Da, mă bucur. Bună seara tuturor celor care sunteți online la acest webinar. Doar două secunde să văd dacă e în regulă, se vede. Vedem și prezentarea ta acum, tot în regulă. Mulțumim. Da, perfect. Acum este foarte bine, mulțumesc. Bun, Mirela Lavric este numele meu, așa cum frumos m-a introdus Ana deja. Sunt un expert în servicii sociale, da, într-adevăr, cu o vechime mai bine de 20 de ani, nici nu știu când au trecut acești ani. Sunt asistent social de profesie, am și o licență în studii politice și administrative, care mi-a fost de folos pe parcursul carierei mele profesionale și un master în supervizare în servicii sociale și de sănătate mentală. Dat fiind că lucrez de peste 20 de ani, cum vă spuneam, în domeniul acesta social, să spunem generic, am trăit, am parcurs tot ceea ce înseamnă reforma, prima reformă într-un domeniu și anume în domeniul, în sistemul protecției drepturilor copilului. Ulterior, evident, au fost reformate și sistemul de protecție a persoanelor cu dizabilități sau a persoanelor vârstnice și a celorlalte categorii vulnerabile. Aceasta, de fapt, însemnând participarea mea la elaborarea primului set de standarde minime de calitate obligatorii, care au fost elaborate în anii 2004-2006, în perioada aceea, și care au reglementat serviciile de protecție a copilului. Ulterior, am avut posibilitatea să particip și la elaborarea cadrului legislativ prezent, dar am și fost pusă în situația de a implementa aceste lucruri în calitatea pe care am avut-o pe parcursul timpului de colaborator sau manager al unor instituții publice sau private, respectiv în administrația publică centrală sau în cadrul unor organizații neguvernamentale. Prin urmare, în cadrul acestui ultim webinar din seria celor trei, organizate de TechSoup cu Organizația Umanitară Concordia, aș vrea să parcurgem împreună ceea ce ar mai trebui să mai știm despre serviciile sociale și ceea ce nu s-a spus până acum în cadrul celorlalte două webinarii. Mai precis, să discutăm despre calitatea în domeniul serviciilor sociale,
Și prin asta înțeleg mai precis ceea ce înseamnă procesul de acreditare, acreditarea furnizorilor de servicii sociale sau a serviciilor sociale. Prin urmare, am considerat că ar fi util să începem cu o descriere a sistemului, generic vorbind, ceea ce înseamnă protecția socială și ce cuprinde protecția socială, respectiv sistemul de asigurări sociale, un sistem contributiv, da? Și sistemul național de asistență socială, un sistem non-contributiv, așa cum este el, de fapt, reglementat de legea de căpătâi, să spunem, a legea 292 din 2011, legea asistenței sociale. Sistemul de asigurări sociale, știm foarte bine ce înseamnă, mă rog, ce înseamnă sănătate, pensii, șomaj, contribuțiile salariale, în timp ce sistemul național de asistență socială cuprinde două componente, beneficiile de asistență socială și serviciile sociale. Cele două componente conduc la dezvoltarea, să spunem, a capacităților individuale sau colective pentru anumite categorii de beneficiari, pentru creșterea calității acestora. Iată, deci, serviciile sociale unde se situează în această schemă, în cadrul general al protecției sociale. Ce înseamnă beneficiile de asistență socială? Cum spuneam, ele sunt niște măsuri, să spunem, de suplimentare a veniturilor unei persoane sau a unei familii în vederea asigurării unui nivel minim de trai, sprijin pentru incluziunea socială și creșterea calității vieții a acestor persoane care au anumite drepturi în conformitate cu legislația în vigoare. Pot fi beneficii de asistență socială pentru prevenirea și combaterea sărăciei, ajutor social, ajutorul pentru încălzire, alocația pentru susținerea familiei. Vedeți aici câteva exemple pe care le-am dat. Beneficii pentru susținerea copilului și a familiei, alocația de stat pentru copii, cea mai cunoscută, alocație de plasament în situația copiilor separați de familie, sau beneficiile de asistență socială pentru sprijinirea persoanelor cu nevoi speciale, acele drepturi, indemnizații sau alocații acordate, spre exemplu, persoanelor cu handicap. Mai departe, serviciile sociale, aceasta este definiția dată de legea 292, legea asistenței sociale, reprezintă activitatea sau ansamblul de activități realizate pentru a răspunde nevoilor sociale, precum și celor speciale, individuale, familiale sau de grup, în vederea depășirii situațiilor de dificultate, prevenirii și combaterii riscului de excluziune socială, promovării incluziunii sociale și creșterii calității vieții. O definiție cuprinzătoare. Cum poate fi accesat un serviciu social? În primul rând, orice persoană care se află la un moment dat într-o situație de vulnerabilitate poate să solicite sprijin direct sau prin reprezentantul său legal, după caz, sau poate o instituție a statului, să spunem generic la acest moment, se poate sesiza din oficiu pentru acordarea acestui sprijin. Solicitarea pentru acordarea de servicii sociale se adresează serviciului public de asistență socială care funcționează în cadrul autorităților administrației publice locale. După cum probabil știți și o să discutăm un pic mai târziu, așa numitele DGASPC-uri, Direcțiile Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului de la nivelul Consiliilor Județene, precum și serviciile publice de asistență socială, respectiv funcționale ca și direcții de asistență socială sau compartimente în subordinea aparatului primarului la nivelul comunităților mai mici, sunt instituțiile care au în atribuție acordarea serviciilor sociale. Solicitarea pentru acordarea de servicii sociale poate fi adresată și direct unui furnizor privat de servicii sociale și o să vedem cât de curând ce înseamnă furnizor privat de servicii sociale.
Ca și clasificare, în serviciile sociale, în funcție de categoriile de beneficiari, pot fi destinate copilului și familiei, persoanelor cu dizabilități, persoanelor vârstnice, victimelor violenței în familie, persoanelor fără adăpost, persoanelor cu adicții, victimilor traficului de persoane, persoanelor private de libertate sau celor sancționate cu măsură educativă, persoanelor cu afecțiuni psihice, persoanelor din comunități izolate, șomerilor și inclusiv aparținătorilor beneficiarilor în anumite situații. După regimul de asistare, serviciile sociale pot fi servicii cu cazare și servicii fără cazare. Servicii cu cazare pe perioadă determinată sau nedeterminată. Și aici câteva exemple: centre rezidențiale pentru copii sau persoane vârstnice sau pentru persoane cu handicap, locuințe protejate pentru persoane cu handicap, diverse centre de integrare prin terapie ocupaționale, adăposturi de noapte, adăposturi de zi și de noapte pentru copii, centre maternale și așa mai departe. Cele fără cazare sunt centrele de zi, atât pentru copii, cât și pentru persoane vârstnice sau pentru persoane cu dizabilități, centrele și sau unitățile de îngrijire la domiciliu, cantinele sociale, serviciile mobile de acordare a hranei, așa numitele cantine pe roți, ambulanță socială și așa mai departe. După locul de acordare, serviciile sociale pot fi acordate la domiciliul beneficiarului, în centre de zi, în centre rezidențiale, în internate de tip social, un nou tip de serviciu, fac o paranteză, ce a fost introdus recent în legislația de specialitate, la domiciliul persoanei care acordă serviciul sau în comunitate. După regimul juridic al furnizorului de servicii sociale, sunt furnizori publici și furnizori privați. Furnizorii publici, DGASPC-ul, de care am pomenit mai devreme, care funcționează la nivelul județului, da? Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului. Serviciul public sau serviciile publice de asistență socială sau direcțiile de asistență socială sau compartimentele în subordinea primarului care funcționează la nivel de comună, oraș, municipiu sau și sectoare ale municipiului București. DGASMB-ul, Direcția Generală de Asistență Socială a municipiului București, care funcționează la nivelul Consiliului General al municipiului București. Autorități publice centrale pentru anumite categorii de servicii sociale sau unitățile sanitare, unități de învățământ și alte instituții publice care dezvoltă la nivel comunitar așa numite servicii sociale integrate. Furnizorii privați, ONG-urile, asociații și fundații care au activități în domeniul asistenței sociale, și aici asta presupune că aceste ONG-uri să aibă în statutul lor menționat această activitate. Cultele religioase și recunoscute de lege, persoanele fizice autorizate, filiale sau sucursale ale ONG-urilor internaționale și operatorii economici în anumite condiții. Și aceste condiții aș vrea să le și precizez aici, practic SRL-urile, să le spunem pe scurt. Ele pot fi de asemenea furnizori de servicii sociale pentru toate serviciile, de fapt, dar cu excepția anumitor tipuri de servicii, așa cum sunt ele prevăzute și în legea 292, și anume ele, SRL-urile nu pot desfășura activități în domeniul serviciilor de prevenire a separării copilului de familie, în domeniul serviciilor pentru copilul temporar sau definitiv de părinții săi, în domeniul serviciilor sociale destinate prevenirii și combaterii violenței în familie, inclusiv a celor destinate agresorilor, și nici în domeniul serviciilor sociale adresate persoanelor cu dizabilități. Câteva condiții am surprins aici în acest slide legat de furnizarea serviciilor sociale. Ceea ce este cel mai important este faptul că pentru a acorda servicii sociale,
un furnizor de servicii sociale, indiferent de forma juridică, trebuie să fie acreditat. Da? Deci, în conformitate cu legislația din țara noastră, atât furnizorul de servicii sociale, cât și serviciul social, fiecare serviciu social trebuie să obțină acreditare. Și cu alte cuvinte, un serviciu social nu poate fi acreditat atâta timp cât furnizorul de servicii sociale ce dorește să desfășoare sau să furnizeze acel serviciu nu deține un certificat de acreditare. Deci toate serviciile sociale ce funcționează în România trebuie să fie acreditate, adică primesc o licență de funcționare pentru a fi în conformitate sau a funcționa legal, să spunem. Acreditarea furnizorilor de servicii sociale, precum și a serviciilor sociale, se reglementează printr-o lege specială, legea 197 pe 2012, care este detaliată prin hotărârea Guvernului 118 din 2014, ce cuprinde normele metodologice de aplicare a legii 197 privind asigurarea calității în domeniul serviciilor sociale. Finanțarea serviciilor sociale se realizează din bugetul local. Se poate ca și beneficiarul să-și aducă o contribuție sau familia acestuia de la bugetul de stat, precum și din alte surse. Serviciile sociale pot fi de interes local, respectiv pentru beneficiarii care trăiesc într-o anumită comunitate, sau de interes județean, adresate beneficiarilor care locuiesc pe teritoriul unui anumit județ. Alte condiții de furnizare a serviciilor sociale. De menționat faptul că serviciile sociale sunt acelea care sunt cuprinse în nomenclatorul serviciilor sociale. Și acesta îl găsiți în hotărârea de guvern 867 din 2015. Și doar acelea pot fi licențiate. Ele sunt identificate cu un cod similar codului CPV și fiecare trebuie să dețină un regulament de organizare și funcționare pentru care modelul cadru este de asemenea cuprins în hotărârea de guvern 867 din 2015. Serviciile sociale sunt reglementate, să spunem, de așa numitele standarde minime de calitate. V-am dat aici câteva exemple. După cum probabil știți, standardele minime de calitate au fost revizuite și publicate la începutul acestui an, în perioada ianuarie-februarie, pentru toate tipurile de servicii. Spre exemplu, avem Ordinul Ministrului Muncii și Justiției Sociale numărul 29 pe 2019, care reglementează acordarea serviciilor pentru mai multe categorii de beneficiari, printre care persoanele vârstnice sau tinerii care părăsesc sistemul de protecție socială sau persoanele fără adăpost. Ordinul 25, care reglementează acordarea serviciilor rezidențiale pentru copii, Ordinul 82, care reglementează serviciile acordate persoanelor cu dizabilități, servicii rezidențiale sau de zi. Iar standardele minime de calitate, de fapt, reprezintă un set de criterii obligatorii, a căror aplicare asigură un nivel minim acceptabil de performanță al procesului de furnizare a serviciilor sociale. De asemenea, serviciile sociale au definit și un standard de cost. Ultimile aprobate și pe baza cărora se încheie, să spunem, contracte de furnizare de servicii între autoritatea publică și ONG-uri, spre exemplu, sunt cele prevăzute în hotărârea de guvern 978 pe 2015, standardul de cost reprezentând costul minim aferent cheltuieli anuale necesare furnizării serviciului social calculat per beneficiar.
De precizat faptul că la sfârșitul anului trecut, în dezbatere publică a fost un act normativ de revizuire a standardelor de cost din hotărârea de guvern 978 din 2015, având în vedere că din 2015 până în 2019 au avut loc mai multe modificări legislative, inclusiv în ceea ce privește salarizarea personalului din sistemul public și inclusiv al celor care lucrează în serviciile sociale. Deocamdată, acest act normativ nu este încă aprobat. Să sperăm că se va întâmpla acest lucru cât mai repede, atâta vreme cât există standarde de calitate nou aprobate. Ele trebuie să fie însoțite firesc și de standarde de cost care să răspundă noilor cerințe din standardele de calitate. La nivelul Ministerului Muncii și Justiției Sociale puteți să găsiți la link-urile pe care le vedeți pe ecran registrul furnizorilor de servicii sociale la linkul la primul link și registrul serviciilor sociale licențiate. Iar pentru că am vorbit destul de mult, trebuie să fac o pauză și am o întrebare pentru voi. Dacă mă poți ajuta, Ana? Cum? Toată lumea poate să vadă întrebarea și să selecteze răspunsul pe care îl cred potrivit. Corect. Bun, întrebarea o citesc și eu. Care sunt componentele Sistemului Național de Asistență Socială? Și avem trei variante de răspuns. Una este corectă. Și am zis, protecția socială și beneficiile de asistență socială ar fi componentele Sistemului Național de Asistență Socială. Răspunsul 2 ar fi beneficiile de asistență socială și serviciile sociale. Iar răspunsul 3, asigurările sociale și serviciile sociale. Mai așteptam câteva secunde ca toată lumea să aibă șansa să aleagă un răspuns. Da. Mulțumim, Mirela. Da. Nu-mi dau seama unde pot să văd și eu rezultatul. Pe ecran ar fi trebuit să-ți apară, dacă nu îți spun eu, 18% au zis primul răspuns, protecția socială și beneficiile, 36% beneficiile de asistență și servicii sociale și 45% asigurările sociale și serviciile sociale, ultimul răspuns. Care este răspunsul corect? Deci, componentele Sistemului Național de Asistență Socială, dacă vă amintiți primul slide cu reprezentarea aceea schematică, sunt beneficiile de asistență socială și serviciile sociale, respectiv răspunsul numărul 2. Mergem mai departe. Câteva date statistice am considerat că v-ar fi util să cunoașteți la 31 decembrie 2018, care era numărul total de furnizori de servicii sociale acreditați. Vedeți, sunt 2698 de furnizori de servicii acreditați, din care 821 furnizori publici de servicii sociale și 1877 furnizori privați de servicii sociale, adică ONG-uri, culte recunoscute de lege, cum vă spuneam mai devreme, filiale sucursale ale ONG-urilor internaționale sau SRL-uri și persoane fizice autorizate. Din cadrul celor publice pot fi furnizorii de la nivelul autorităților publice locale, autorităților publice de la nivel județ, da, și la nivel de comune și orașe, servicii oferite de autoritățile publice centrale sau alte servicii. De precizat încă o dată faptul că furnizorii de servicii sociale pot obține acreditare
în condițiile în care solicită acest lucru și sub angajamentul că, într-o perioadă, în situația în care nu dețin încă un serviciu social, își asumă angajamentul, își iau angajamentul că într-o perioadă de maxim 3 ani vor înființa cel puțin un serviciu social care va fi și licențiat. Dar o să mai discutăm despre asta imediat. Acum, servicii licențiate, vedeți că sunt mai multe servicii licențiate decât numărul total de furnizori de servicii sociale, și anume 3791. Evident, un număr un pic mai mare sunt serviciile sociale oferite de furnizorii publici de servicii sociale decât cei privați, deși numărul furnizorilor de servicii sociale este mai mic, da? Dar aici trebuie să avem în vedere Direcțiile Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului, care oferă o paletă largă, un număr mare de servicii sociale, comparativ cu o organizație neguvernamentală, să spunem. Da, acum, în proporția urban-rural, sunt mai multe servicii sociale ce funcționează în urban. Vedeți, am încercat cumva să reprezint în cea de-a doua coloană. Pe albastru sunt serviciile publice la nivel urban, pe portocaliu cele 480 publice la nivel rural, apoi pe gri 1142 servicii private la nivel urban și 445 servicii private la nivel rural. În ceea ce privește serviciile sociale pe categorii de beneficiari, conform statisticilor prezentate de Ministerul Muncii și Justiției Sociale, după cum vedeți, cel mai mare număr de servicii sociale sunt cele oferite copiilor și familiilor, 1910 servicii din totalul celor 3791. Apoi, pentru categoria vârstnici, 748, și apoi pentru persoanele cu dizabilități, 432 de servicii licențiate. Iată că acum este rândul meu să ascult întrebările participanților, dacă ele există. Și aici te rog, Ana, încă o dată să mă ajuți. Da, așteptăm câteva secunde să-i lăsăm să Da. ni le adreseze și revin. Între timp, dacă te pot ruga, dacă ai un geam deschis, acum cumva să-l închizi. Se aude un... Da, Mulțumesc. imediat. Nu avem Sper că este întrebări. mai bine. E perfect. Nu avem întrebări deocamdată. O să mai revenim și la sfârșit cu sesiunea de întrebări. Mulțumesc. Bine, mulțumesc și eu. Bun, trecem mai departe la calitatea în servicii sociale. Ce înseamnă lucrul acesta în conformitate cu legislația în domeniu? În domeniu reprezintă cerințele și condițiile ce trebuie să fie îndeplinite de furnizori sau de serviciile sociale pe care aceștia le furnizează, astfel încât să răspundă nevoilor și așteptărilor beneficiarilor. În 2014, de fapt, a fost demarată procedura de acreditare a furnizorilor de servicii, deci și a furnizorilor de servicii sociale, atunci când s-a pus în aplicare
legea de care vă menționam mai devreme, legea 197 din 2012, legea calității serviciilor sociale, care de altfel reglementează procesul de evaluare, de certificare, de monitorizare și de control a calității în domeniul serviciilor sociale. Acreditarea este o parte a ceea ce înseamnă calitatea sau asigurarea calității și, de fapt, ea reprezintă, acest proces reprezintă certificarea faptului că furnizorii de servicii sociale și serviciile sociale acordate îndeplinesc un set de criterii, de indicatori, precum și standardele de calitate de care am vorbit mai devreme. Sunt câteva principii care reglementează ceea ce înseamnă calitatea în domeniul serviciilor sociale. Evident că trebuie, serviciile sociale trebuie oferite fără niciun fel de discriminare. Ele trebuie să fie centrate pe beneficiari, pe soluționarea nevoilor și să aibă în vedere respectarea drepturilor acestora. De asemenea, relația dintre furnizori și beneficiari este una evident importantă. Beneficiarul trebuie să fie un partener activ, să spunem, în ceea ce înseamnă furnizarea serviciilor în beneficiul său, serviciilor sociale în beneficiul său. Trebuie să existe o comunicare corectă, transparentă, accesibilă. Dacă stăm să ne gândim și la faptul că mulți dintre beneficiari sunt persoane cu dizabilități, să se păstreze confidențialitatea și securitatea datelor cu caracter personal, evident să se creeze toate condițiile de care fiecare persoană în calitate de beneficiar al serviciului social respectiv are nevoie, precum și să se ia toate măsurile pentru prevenirea și combaterea oricărui risc de abuz. Participarea beneficiarilor și a familiilor acestora după caz la planificarea, acordarea și evaluarea serviciilor sociale, după cum probabil știți cei care derulați deja în servicii sociale, există și un contract de furnizare a serviciilor sociale care trebuie încheiat cu beneficiarii. Trebuie să existe o coordonare eficientă între sectorul public și sectorul privat, un parteneriat eficient, de fapt, care să asigure o sustenabilitate a serviciilor sociale, atâta vreme cât aproape jumătate din serviciile, din totalul de servicii sociale din țara noastră este oferit de sectorul neguvernamental și, mă rog, generic vorbind, de furnizorii privați de servicii sociale. Dezvoltarea resurselor umane, de asemenea, este un element important pentru ceea ce înseamnă calitate în domeniul serviciilor sociale. Resursa umană este o resursă, dacă nu cea mai importantă, oricum printre cele mai importante. Prin urmare, investiția în formarea continuă a personalului care lucrează în servicii, asigurarea condițiilor de lucru adecvate și a echipamentelor necesare, respectarea standardelor de sănătate și securitate la locul de muncă sunt aspecte ce trebuie avute în vedere și care sunt de altfel reglementate, evaluate și monitorizate continuu. Ceea ce ne duce la următorul slide, care cuprinde câteva elemente legate de ceea ce înseamnă evaluare, certificare, monitorizare și control. Practic, un set de definiții a celor mai importante concepte, să spunem, ceea ce înseamnă asigurarea calității, un set de activități de dezvoltare, planificare și implementare și îmbunătățire permanentă a serviciilor sociale, evaluarea calității,
ceea ce înseamnă analiza modului în care furnizorul de servicii sociale sau serviciul social îndeplinesc condițiile și cerințele de calitate din standarde, criterii și indicatori. Monitorizarea calității înseamnă colectarea permanentă și înregistrarea datelor privind rezultatele evaluărilor și urmărirea lor pentru menținerea unui anumit nivel de calitate, dar și a gradului de satisfacție a beneficiarilor. Apoi, controlul asigurării calității, acele activități ce au ca scop verificarea respectării standardelor, a criteriilor și indicatorilor care au stat la baza acreditării, precum și în legea 197 se introduce și noțiunea de nivel de calitate și în normele metodologice sunt detaliată modalitatea în care poate fi acordat un anumit nivel de calitate. În practică, la acest moment, acest lucru încă nu se aplică. De precizat aici că acest control al asigurării calității revine inspectorilor sociali de la nivelul agențiilor județene de plăți și inspecție socială și sunt realizate de către echipe de evaluare, așa cum prevede legea 197. Acreditarea este parte a asigurării calității și reprezintă totalitatea activităților de evaluare și certificare a respectării criteriilor și standardelor. Trecem mai departe la ceea ce înseamnă acreditarea furnizorilor de servicii sociale. Pentru ca un furnizor să poată solicita să obțină acreditare ca și furnizor de servicii sociale, trebuie să respecte un set de criterii care sunt cuprinse în acest ordin pe care îl vedeți pe ecran al Ministrului Muncii, Familiei, Protecției Sociale și Persoanelor Vârstnice, deci denumirea anterioară celei actuale a Ministerului Muncii, ordinul 424 pe 2014. Și respectarea, de fapt, a acestor criterii se finalizează cu acordarea certificatului de acreditare a furnizorului de servicii sociale acordat pe o perioadă nedeterminată. Cine face asta se ocupă Direcția de Politici și Servicii Sociale, din cadrul Ministerului Muncii. Există totuși o condiție de care aminteam și mai devreme. Dacă în termen de 3 ani furnizorul nu înființează servicii sociale, atunci acestuia îi se retrage certificatul de acreditare și este radiat din registrul electronic unic. Acel furnizor are posibilitatea solicitării unei noi acreditări după minim 2 ani. Iată, aici sunt listate criteriile de acreditare pe care un furnizor trebuie să le îndeplinească astfel încât să poată obține un certificat de acreditare ca furnizor de servicii sociale. Trebuie să fie persoană fizică sau juridică, de drept public ori privat, trebuie să fie înființat în condițiile legii, în funcție de care sunt solicitările. Au atribuții stabilite pentru înființarea, acordarea și finanțarea de servicii sociale sau, dacă e vorba de o instituție publică, sau au prevăzut în actul de înființare sau în statut activități privind serviciile sociale, durata de funcționare pentru care aceste instituții publice sau private sunt înființate trebuie să fie una care să permită înființarea, dezvoltarea unor servicii sociale, deci să nu fie pe o perioadă determinată mică de timp, să spunem. Au capacitate managerială pentru înființarea și furnizarea de servicii sociale,
și serviciile sociale acordate de furnizori să fie definite și organizate în conformitate atât cu legea 292 a asistenței sociale, dar și cu nomenclatorul serviciilor sociale. Ele trebuie să se regăsească în nomenclatorul serviciilor sociale. Etapele, care sunt etapele de acreditare a furnizorului, trebuie ca să se completeze o cerere care se regăsește în anexele hotărârii de guvern 118 din 2014, cea care detaliază modalitatea de punere în aplicare a legii 197. Apoi se depune dosarul cu solicitarea la Ministerul Muncii și Justiției Sociale. Are loc evaluarea furnizorului în baza criteriilor de mai devreme. Se aprobă sau se respinge cererea de acreditare a furnizorului. Dacă se aprobă, evident, se eliberează certificatul de acreditare. Dacă se respinge, atunci se notifică furnizorul că cererea sa a fost respinsă. Și în final, înregistrarea furnizorului acreditat în registrul electronic unic al serviciilor sociale, de care vă spuneam mai devreme că este constituit și administrat de către Ministerul Muncii și Justiției Sociale. Am pus aici un model de certificat de acreditare. Evident că el este un document cu serie. Nu se poate obține altfel decât străbătând aceste etape. Ce înseamnă dosarul de acreditare, de care spuneam că trebuie depus la Ministerul Muncii pentru solicitarea acreditării ca furnizor? Dosarul cuprinde cererea de acreditare pentru acreditarea furnizorului, anexa 2 la hotărârea de guvern 118, și un set de documente justificative care diferă, evident, în funcție de tipul furnizorului. Și am introdus în acest tabel toate posibilitățile, respectiv furnizor public, ONG, filială sau sucursală a unui ONG internațional, un cult recunoscut de lege, persoană fizică autorizată sau societate comercială, SRL. Și după cum vedeți, primele două linii în acest tabel sunt oarecum diferențiate. La furnizorul public trebuie prezentat actul de înființare, ca unitate, ca instituție publică. La ONG, certificatul de înscriere în registrul asociațiilor și fundațiilor și statutul. La fel pentru ONG-urile internaționale, pentru culte, așa numitul act normativ de recunoaștere al cultului și documentele de înființare a unității de cult, pentru persoana fizică autorizată, certificat de înregistrare la Oficiul Național Registrul Comerțului și certificatul constatator, și de asemenea aceleași documente și pentru un SRL. În rest, acest angajament care reprezintă, de fapt, o obligație prevăzută în lege, și anume că furnizorul sau acreditarea furnizorului se realizează la cererea acestuia și numai dacă, la data depunerii solicitării, are deja înființate servicii sociale sau se angajează ca într-o perioadă de maxim 3 ani de la obținerea certificatului de acreditare ca furnizor de servicii sociale, înființează și obține licențierea pentru cel puțin un serviciu social. Apoi trebuie depus un CV al unei persoane cu experiență. Și ce înseamnă persoană cu experiență? Să aibă o calificare în managementul serviciilor sociale,
sau în domeniul asistenței sociale și să depună un contract de individual de muncă sau poate fi un contract de prestări servicii pentru această persoană a cărui CV a fost introdus în dosarul de solicitare a acreditării. Cum se depune dosarul de acreditare? Există trei posibilități. Se poate depune direct la Registratura Ministerului Muncii și Justiției Sociale, la adresa din București, strada Demi Dobrescu, numărul 24, sau prin poștă, evident, la aceeași adresă. Pentru aceste două situații, documentele ce constituie dosarul de acreditare, respectiv, cum spuneam mai devreme, cererea și setul de documente specific naturii juridice a furnizorului, trebuie introduse într-un dosar tip A4, sigilat, pe care trebuie menționat numele și adresa destinatarului, expeditorul, respectiv Ministerul Muncii și Justiției Sociale la adresa menționată, adresa poștală menționată și mențiunea solicitare de acreditare furnizor. Se poate depune această documentație, respectiv dosarul de acreditare, și prin e-mail, cu condiția ca documentele să nu fie editabile, deci să fie în format PDF, la adresa de e-mail acreditarearondmmuncii.gov.ro. Dosarele de acreditare, precum și data la care ele sunt primite, se înregistrează într-un registru special de evidență a solicitărilor de acreditare ca furnizor de servicii sociale. Apoi, aceste dosare sunt soluționate în maxim 30 de zile de la data registrării. Are loc o verificare a datelor și informațiilor cuprinse în dosar și asta se realizează de către membrii compartimentului de acreditare din cadrul Ministerului Muncii. În cazul în care din dosar lipsesc mai mult de trei documente justificative, este notificat furnizorul care solicită acreditarea și se solicită completarea documentației în termen de 10 zile. Dacă nu se transmit documentele lipsă în acest termen, se sistează procesul de evaluare a dosarului și furnizorul primește o informație pe e-mail cu privire la faptul că este necesar să redepună o cerere de acreditare. După eliberarea certificatului de acreditare, evaluatorul înregistrează furnizorul acreditat în Registrul Electronic Unic al Serviciilor Sociale, al cărui link vi l-am arătat mai devreme. Poate de data aceasta v-am mai captat atenția, am o altă întrebare pentru voi. Cum se poate depune dosarul de acreditare a furnizorului de servicii sociale? Doar prin poștă, prin poștă și direct la Registratura Ministerului Muncii sau direct la Registratura Ministerului Muncii, prin poștă sau și electronic la adresa de e-mail acreditarearondministerulmuncii.gov.ro. Mai așteptăm câteva secunde să vedem câți dintre participanții noștri au fost atenți. Da. Mulțumim, Mirela, vezi rezultatele? Nu, sau poate nu știu eu să le văd, dar m-ar ajuta dacă mi-ai spune tu.
Te ajut eu. 30% au spus prin poștă și direct la registratură, iar 70% dintre participanții noștri au zis direct la registratură, prin poștă sau electronic. Da, acesta este și răspunsul corect, răspunsul numărul 3. Direct la registratură, prin poștă sau electronic. Da, avem trei posibilități prin care un furnizor poate solicita acreditarea sa ca furnizor de servicii sociale. Mulțumesc! Bun, trecem repede și la acreditarea serviciilor sociale. Deci am discutat până acum de acreditarea furnizorului de servicii sociale, acum discutăm despre acreditarea serviciilor sociale. Și aici putem discuta despre o acreditare inițială în cazul în care serviciul social solicită pentru prima oară acreditarea, adică este un serviciu nou înființat sau care urmează să se înființeze, sau reacreditarea în situația în care expiră licența de funcționare anterioară a respectivului serviciu social. Cum spuneam și mai devreme, licențierea serviciilor sociale se realizează în baza standardelor minime de calitate, care reprezintă niște condiții minimale privind eficacitatea și eficiența activităților ce trebuie desfășurate. Standardele minime de calitate, de fapt, constituie nivelul de referință a calității serviciilor sociale, iar îndeplinirea acestora este obligatorie. Astfel, se poate obține, în final o licență de funcționare. Repet, pentru că este o informație, ce trebuie să o reținem, furnizorul de servicii sociale, odată acreditat, da, și care deține, de fapt, un certificat de acreditare ca și furnizor de servicii sociale, poate depune cerere de licențiere doar pentru acele servicii sociale care sunt listate în nomenclatorul de servicii sociale. Pașii acreditării serviciilor sociale, încă o dată, aplicantul, ca și condiție, trebuie să dețină un certificat de acreditare ca și furnizor de servicii sociale, altfel nu poate să depună solicitarea de licențiere a unui serviciu social. Depune un dosar de licențiere a serviciului social, de asemenea la Ministerul Muncii și Justiției Sociale. Are loc evaluarea serviciului social în baza standardelor minime aplicabile. Apoi se aprobă sau se respinge cererea de acreditare, se eliberează licența de funcționare provizorie sau cea de funcționare sau notificarea de respingere. O să vedem imediat care este diferența între licența de funcționare provizorie și licența de funcționare. Și ultimul pas, înscrierea serviciului social acreditat, deci cel care obține licența de funcționare, în Registrul Unic al Serviciilor Sociale. Un model de licență de funcționare, vedeți aici. Dosarul de licențiere, cel care trebuie depus la Ministerul Muncii, este format din cererea de licențiere, care se găsește ca model în anexa numărul 7 la hotărârea de guvern 118. Se completează o fișă de autoevaluare. Deci, furnizorul care solicită licențierea unui serviciu social trebuie să completeze fișa de autoevaluare respectivă sau aferentă respectivului serviciu social și un set de documente justificative. Acestea sunt documentul care atestă dreptul de administrare sau de utilizare, să spunem, de folosire a unui spațiu, spațiul în care urmează să funcționeze serviciul social, actul sau documentul legal privind decizia de înființare a serviciului, regulamentul de organizare și funcționare care trebuie să fie aliniat cu modelul inclus în anexă la hotărârea de guvern care cuprinde și nomenclatorul serviciilor sociale, autorizația sanitară de funcționare, autorizația sanitar-veterinară,
autorizația de securitate la incendiu și angajamentul furnizorului de a notifica compartimentul de acreditare asupra oricăror modificări referitoare la serviciul social acreditat. Autorizația de securitate la incendiu sau, după caz, negația, atâta vreme cât spațiul respectiv, după cum probabil cunoașteți, este mai mic de 150 de metri pătrați, mă rog, sau beneficiarii nu sunt imobilizați ca să poată să evacueze singuri incinta. Mă rog, sunt toate aceste lucruri reglementate și în legile speciale ale instituțiilor care guvernează, mă rog, Direcția de Sănătate, Direcția Sanitară Veterinară, ISTU și așa mai departe. Pașii în evaluarea dosarului de acreditare, cum spuneam, și este similar cu procesul de acreditare a furnizorului de servicii sociale, se depune dosarul de solicitare de acreditare a serviciului social, de asemenea la registratură, registratura Ministerului, sau poate fi trimis prin poștă, evident cu confirmare de primire, sau prin e-mail la aceeași adresă acreditarea@mumuncii.gov.ro în format PDF. Apoi, în 60 de zile de la depunere, trebuie să fie soluționată solicitarea de acreditare a serviciului social. Și în acest timp, de altfel, se pot solicita clarificări sau completarea dosarului de către cei de la Departamentul de Acreditare din cadrul Ministerului. Acordarea licenței de funcționare se face în primă instanță pentru un an, deci pentru primul an, iar în interiorul acestui an există o obligativitate legală ca inspectorii sociali să realizeze evaluarea în teren, da? Pentru a verifica veridicitatea celor spuse de furnizor atunci când a completat fișa de autoevaluare. Dacă toate sunt în regulă și vizita inspectorilor sociali se soldează cu confirmarea veridicității acelor spuse în fișa de autoevaluare, se acordă licența de funcționare pe perioada de 5 ani. Atenție, primul an de funcționare este inclus în totalul celor 5 ani. Deci, după expirarea celor 5 ani de funcționare, furnizorul de servicii pentru serviciul respectiv, social respectiv, trebuie să depună solicitarea de reacreditare. Da? Și pașii pe scurt pentru ceea ce înseamnă reacreditarea serviciilor sociale, se depune o cerere de reacreditare, este și aceasta una dintre anexele la hotărârea de guvern 118. La dosar se depune și notificarea de reacreditare. Ce înseamnă aceasta? Este obligația furnizorului de servicii ca să notifice înainte de a trimite solicitarea la Ministerul Muncii, să notifice Agenția Județeană de Plăți și Inspecție Socială de faptul că urmează să depună solicitarea de reacreditare a serviciului. Se realizează un raport de monitorizare de către inspectorii sociali după ce vin și evaluează în teren. Deci dosarul de reacreditare în această situație la fel se depune la Ministerul Muncii și Justiției Sociale, cu mențiunea că solicitarea de reacreditare trebuie să se realizeze cu 60 de zile anterior datei de expirare a licenței de funcționare. Și apoi se eliberează o nouă licență de funcționare pentru o altă perioadă de 5 ani și, evident, serviciul social este înregistrat în Registrul Unic al Serviciilor Sociale. Doar câteva vorbe, nu știu dacă timpul ne mai permite, despre ceea ce înseamnă nivelul de calitate, de care spuneam că
este prevăzut în legea 197, cât și normele metodologice. Nivelul de calitate a serviciilor sociale se evaluează în baza unor indicatori de performanță, pornind de la nivelul de referință, reprezentat de standardele minime, corespunzător clasei a treia până la clasa a întâi, care reprezintă cel mai înalt nivel de calitate. Nivelele de calitate se atestă printr-o siglă distinctivă, care ar trebui să fie corespunzătoare fiecărui nivel dintre cele trei clase. Și, de fapt, ceea ce înseamnă clasa de calitate 1 și 2 înseamnă, reprezintă excelență a serviciului social respectiv. Însă, cum spuneam, în acest moment acest proces de obținere a unor nivele de calitate nu este în totalitate reglementat și până la acest moment nu există servicii sociale să dețină aceste clase de calitate, sau cel puțin așa după cum am eu știință. De precizat că, de asemenea, la finalul anului trecut a fost în dezbatere publică și un proiect de act normativ care modifică hotărârea de guvern 118, respectiv normele metodologice de aplicare a legii 197 privind asigurarea calității în domeniul serviciilor sociale. Și sunt câteva elemente pe care le-am introdus în acest slide, elemente de interes, să spunem, pentru toți aceia dintre noastre care urmează să depuneți solicitare de licențiere sau să depuneți solicitare de licențiere, reacreditarea unui serviciu social. Se va elimina din lista documentelor justificative în procesul de acreditare a furnizorilor de servicii sociale CV-ul și contractul individual de muncă pentru o persoană cu experiență, atâta vreme cât acel furnizor nu desfășoară încă un serviciu social. Este absurd să-i ceri un contract individual de muncă atâta vreme cât serviciul social poate se înființează într-un an de la obținerea certificatului sau până la perioada maximă de 3 ani, așa cum este prevăzut în lege. Apoi sunt reglementate câteva elemente legate de solicitarea expresă ca această persoană cu experiență să dețină experiență în managementul serviciilor sociale. Mă rog, este o necorelare între diferitele acte normative, între legea, ceea ce prevăzut în legea 197 cu ceea ce prevăd metodologiile sau nomenclatorul serviciilor sociale. Și iar un element de interes va fi eliminat din lista documentelor justificative pentru acreditarea serviciilor sociale autorizațiilor administrative eliberate de alte autorități publice, respectiv autorizația sanitar-veterinară, autorizația sanitară. Să vedem dacă lucrurile acestea vor și fi aprobate. Repet, proiectul de act normativ a fost în dezbatere publică. În mod normal ar trebui să fie publicat în Monitorul Oficial și să modifice cele două acte normative, legea 197 și normele ei metodologice. Un ultim slide aici pentru aceia dintre dumneavoastră care sunteți parte din GAL-uri, da, grupurile de acțiune locală. Am considerat că poate v-ar fi util să vedeți ca exemplu ce posibile servicii sociale pot fi înființate și licențiate de către GAL-uri. Da? Deci servicii de asistență comunitară, servicii de zi și de socializare și petrecerea timpului liber, servicii de îngrijire la domiciliu, centre de tip respiro sau centre de criză, poate și cantină socială. Și am precizat aici și care este regăsit în nomenclatorul serviciilor sociale.
precum și standardul aplicabil și ordinul, anexa din ordinul cu care se aplică. Dacă mai avem timp de câteva întrebări pentru aceia dintre dumneavoastră care ați acordat atenție, ați prezentat interes despre acest subiect. Avem o întrebare, Mirela. Pentru acreditare, da? Pentru acreditare este neapărat necesar să existe și CV-ul persoanei cu studii în domeniul managementului social sau e suficient să existe studii de specialitate în domeniul asistenței sociale? Cum se face diferența? Depinde de ceea ce înseamnă acreditare și reiterez aici faptul că este vorba fie de acreditarea furnizorului de servicii sociale, da, care este un proces, fie că e vorba de acreditarea serviciului social, da, care este un alt proces. Dacă este vorba de acreditarea furnizorului de servicii sociale, în conformitate cu legislația actuală, da, este necesar prezentarea unui CV și a unui contract individual de muncă cu o persoană care are este specializată, are experiență în domeniul managementului serviciilor sociale sau în domeniul asistenței sociale. Acest lucru pentru acreditarea furnizorilor este posibil să nu se mai solicite dacă se aprobă modificările la lege. Pentru acreditarea serviciului social, da, este necesar să se prezinte un contract, un CV și un contract de muncă al unei persoane cu experiență în managementul serviciilor sociale și sau în domeniul asistenței sociale. Și aici pot fi mai multe coduri, core, ca să spun așa, din catalogul ocupațiilor din România. Tot ce înseamnă specialiști în asistență socială, asistent social, consilier în domeniul adicțiilor, ofițer control doping, sunt mai multe din categoria 26-35, de la 01 până la 09, sau din grupa mare, din cor 26-35, din catalogul, din clasificarea ocupațiilor. Mulțumesc, Mirela, pentru că nu mai sunt întrebări deocamdată. O să ne oprim aici ca să fim, să respectăm timpul tuturor. Mulțumim încă o dată, da, Mirela, pentru timp și toate lucrurile împărtășite. Iar vouă tuturor vă mulțumim pentru prezență și atenție. Revenim zilele următoare cu un mail de follow-up cu prezentarea Mirelei. Și acum mă grăbesc ca de obicei să închid webinarul și să ne ajutați cu acel formular de feedback care o să vă apară instant în câteva secunde după ce închidem tot. Mulțumim mult, seară bună! Seara bună și eu mulțumesc!